Ei, Anabel. Te ridici? Uită-te la mama. Haide și dă-mi un zâmbet frumos. Fetița. Anabel. Lumina ochilor mei. Ce faci? Te ridici? Vrei să te ridici? Ei. Da. Da. Haide, spune-ne ceva. Spune-ne ceva. Cât ești de frumoasă, da. Oh, ce superi acum? Spune-mi. Câte săptămâni ai? 4? 4 săptămâni. Ciorujele tale frumoase. Uite ce frumoase sunt și micuțe. Da. Haide să te vadă mătușa Aurica și mătușa Sandra și bunicul Ștefan și bunica Maria, da. Și toată lumea să te vadă. Cât ești de frumoasă. Da.